Doamne, deci tocmai am mâncat cel mai bun ramen din viața mea. Bună dimineața, cu ziua 3 din Madrid. Suntem gata pentru încă o zi minunată în acest oraș extraordinar și începem prin a merge la o hamonerie unde vom mânca specialele sandvicele pe care Oana tânjește de foarte mult timp. De peste un an jumătate tot îmi zice sandvicelele alea mici cu hamon din Barcelona. E, uite că am găsit și în Madrid și acum mergem să mâncăm acolo. Ah, am mâncat în sfârșit. Mergem să ne energizăm și mai tare în momentul de față, pentru că ne oprim și la o cafenea. Se numește Umami. Umami Specialty Coffee. Fiecare se bucură de, probabil eu, un cappuccino, Oana un latte. Bă, și cafeluță. Am mai și mâncat o prăjitură. Burțile super pline. Nu mai am nevoie de mâncare vreo 6 ore. Să crezi. Poftim? Să crezi. Mamă. Și acum suntem lângă grădina botanică care este în fața noastră, unde ne vom plimba pentru o oră, habar n-am, în funcție de cum ne vom simți. Da, e important de precizat că astăzi suntem marți, iar grădina botanică marțea între 10 și 2, 10 dimineața până 2, cred că se simt. Până la 1, de la 10 la 1. Este intrare gratuită. Dacă nu, oricum costă 4 euro, însă noi stând o săptămână aici, practic încercăm să profităm cât mai mult de părțile acestea. Muzeul X este gratis în ziua Y de la ora într-un interval orar, așa că încercăm să profităm cât mai mult de părțile respective. De ce să nu vedem gratis dacă putem să-l vedem gratis? Deci, grădina botanică! Tocmai am terminat de vizitat și muzeul naval, foarte interesant, plin de machete de corăbii. Corăbii din anii 1600 până chiar vapoarele actuale de luptă, până și submarine, chiar din 2016. Vorbim aici de machete în continuare. Foarte, foarte interesant din punctul meu de vedere. Nu a fost intrare. Intrarea a fost liberă, adică eu zic că e un muzeu care merită vizitat, ținând cont că totuși Spania a fost o forță navală, mai ales în anii 1600-1800, aveau o influență majoră pe partea asta și poți vedea acolo până și cum arată bărcile înăuntru, cum au fost construite, cum arată un port naval. Am văzut și muzeul de arheologie, interesant și nu prea. Probabil pentru cei pasionați de istorie și arheologie, cu siguranță este un muzeu foarte interesant. Cred că mie prea foame ca să mai pot fi atent și oricum am poftă pe acest restaurant de ramen de foarte mult timp, de când am ajuns și l-am văzut, că în prima zi l-am descoperit. De atunci am zis că trebuie să mâncăm neapărat acolo. Doamne, deci tocmai am mâncat cel mai bun ramen din viața mea. Localul se numește Igor Ramen, iar cu 13 euro primești un antreu, o porție de ramen și o băutură la alegere. Nu mai zic că aveau tot felul de tipuri de ramen, cu pui, cu porc, cu ce voiai tu, cu vită, dar gustul. A fost cel mai bun ramen mâncat vreodată. Și am mâncat și jumătate de porții de la Oana. Sunt extra full, așa bună a fost. Super bună, super, super bună. Era așa dens, gust, wow. N-am cuvinte să vă explic cât de bun a fost acest preparat. Așa mă bucur că am descoperit restaurantul ăsta, care de fapt e un lanț. Acum nu știu dacă e răspândit în toată Spania sau doar în Madrid, dar Igor Ramen. Ne îndreptăm spre cafeneaua în care am fost ieri să bem o cafea, pentru că acolo e liniște, pace, e călduț, cafeaua e foarte bună și avem nevoie de încă puțin
odihnă și să vedem practic ce mai facem astăzi. Am ajuns în Piața de Spania, Piața Espania. Și aici am văzut cel mai frumos hotel de până acum, Hotel Riu. Extraordinar de frumoasă clădirea. Este și un mini târg de Crăciun aici în față. Foarte drăguț. Au și patinoar. Vibe-ul foarte fain. Chiar drăguț. Acum ne îndreptăm spre templul. Da. Templul Dabo. Dabo Doner. No, nu mai știu cum se numește. Debod. Templul Debod. Și uitați căluții. Căluții. Da. Aici poliția prin parcuri și așa se plimbă pe acolo. Tu strângem? Da, hai să vedem și globul ăla, okay. Dacă sunt aici. Poliția se plimbă pe cai aici. Foarte interesant. Dar orașul e super plin în seara asta, Doamne, deci mâine eu cred că au zi liberă națională și a ieșit foarte multă lume pe stradă, Doamne, deci pe trotuar, deci trotuar imens, adică vorbim trotuar poate de 10 metri lățime, n-am avut loc pe el, incredibil de multă lume, wow!